Anul acesta sărbătorim împreună aniversarea 25 de ani de la fondarea Școlii de Limbi Străine Linguata. Pe parcursul acestor ani ne-am urmat consecvent scopul și menirea de a presta servicii de calitate în domeniul predării limbilor străine. Suntem o echipă de profesioniști cu experiență temeinică în domeniul predării limbilor străine, oferind o varietate de metode moderne, interactive și eficiente de predare. Dispunem de programe diverse și accesibile, atât online cât și offline. La noi descoperi plăcerea de a comunica, de a înțelege, de a scrie, de a citi, corect, ușor, rapid, într-o ambianță plăcută și prietenoasă. Îndrumăm și monitorizăm pas cu pas progresul cursanților. Ne bucurăm de fiecare succes împreună. Suntem centru autorizat de pregătire și susținere a examenelor internaționale Cambridge și IELTS. Ne bucurăm de o promovare de aproximativ 99% la examenele Cambridge. Suntem centru acreditat de către Agenția Națională de Asigurare Calității în Educație și Cercetare. Suntem cei mai buni! Cu noi, Visul devine realitate.